Deși cardurile bancare sunt considerate un instrument destul de sigur în comparație cu banii pe hârtie, fraudele oricum nu pot fi evitate. Anul trecut, volumul infracțiunilor bancare înregistrate în mediul virtual au constituit 29 de milioane de lei. Pare o cifră mare la prima vedere, dar dacă raportăm la volumul total al operațiunilor cu cardurile de plată, care este 150 de miliarde, atunci obținem o pondere destul de mică, adică e sub 1%. Dacă vorbim mai exact, este 1-2% din volumul total al tranzacțiilor. Deci ele nu sunt foarte frecvente, dar ceea ce este alarmant este creșterea volumului de fraude, pentru că, de exemplu, comparativ cu anul trecut, în anul 2022, volumul fraudelor era de 11 milioane de lei bani pierduți și, după cum am zis, în 2023 deja 29 milioane, adică este în creștere. Valoarea pagubelor s-a triplat anul trecut, inclusiv din cauza răspândirii unor metode noi de fraudare, în special a ingineriei sociale. Cu alte cuvinte, scrocii manipulează psihologic victimele pentru a le determina să acționeze în interesul lor. Conform datelor Băncii Naționale a Moldovei, acestea constituie în prezent circa 75% din totalul fraudelor. Regula de aur este că atunci când vă sună cineva și cere să transferați niște bani, nu transferați, pentru că băncile nu lucrează așa și nici statul nu lucrează așa. Băncile nu vă sună ca să transferați niște bani. Ele pot să vă sune ca să prezinte niște produse, servicii, dar niciodată ca să transferați banii sau să spuneți PIN-ul cuiva. Tot așa și poliția. N-ar trebui să vă sune și să spună să plătiți amenzi în nu știu ce cont, pentru că pentru plătirea amenzilor și a impozitelor există serviciul oficial de stat, MPay, și prin el se fac toate aceste plăți. Deci dacă ei vă telefonează, puteți pur și simplu să închideți. Sau puteți să reveniți, dar la numărul oficial al băncii, la serviciul clienți. Iar dacă vă sună ruda, atunci spuneți, ok, eu revin cum suneți și sunați ruda la numărul ei obișnuit pe care îl aveți să-l luați în agenda, ca să vă convingeți că ruda de fapt este ok. Se întâmplă zilnic, se întâmplă destul de des, în special după pandemie, când fraudele de tip inginerie socială au crescut ca număr foarte mult. Pandemia cumva a influențat și psihologic clienții băncii și sunt mai creduli și oferă datele de card confidențiale persoanelor terțe destul de des. Persoanele fizice sunt mai des vizate în astfel de fraude și în special mai înaintate în vârstă sunt cumva mai creduli atunci când îi apelează un fraudator și mai rar pun sub îndoială ceea ce aud la telefon, de exemplu, dacă este apelat. Față de anul 2022, numărul de fraude a crescut cu 50%. În cazul în care suntem apelați de către clienți care au avut o situație dubioasă, în primul rând, noi securizăm cardul, aplicația, pentru a nu permite frauda să continue. Ulterior, banca sugerează clientului să se adreseze la organele de poliție pentru a investiga mai minuțios acest caz. Din partea băncii, de asemenea, noi evaluăm să vedem ce tip de tranzacție a fost efectuată și, în dependență de tipul acestuia, aplicăm anumite măsuri. Avem cazuri cu succes când banca beneficiară returnează aceste plăți. Sunt cazuri și cu mai puțin succes când nu obținem acest retur. În condițiile în care clientul reacționează rapid, în momentul când înțelege că a fost înșelat și apelează banca pentru a informa despre apelul primit sau schema de manipulare în care a căzut el victimă. Dacă banii au fost luați din cont? Dacă banii au fost luați din cont, banca investigează cazul, în dependență de caz, unde este posibil, banca intervine și oprește transferurile. Dacă banii deja, adică timpul de informare a băncii este destul de mare și clientul respectiv care a primit mijloacele bănești a extras această sumă din cont, deja banca nu mai poate face. Cu toate că și în acest sens sunt careva acțiuni care se întreprind în vederea recuperării acestor bani. Banca are standardele cele mai înalte de securitate implementate, inclusiv și sisteme de monitorizare și de identificare a anomaliilor de comportament. Ce înseamnă anomalii de comportament? Adică dacă de regulă clientul nu a achitat niciodată
anumite cumpărături de sume mari, dar acum brusc achită. Aceste anomalii se verifică suplimentar și se întreprind acțiunile necesare. Ca și celelalte autorități, și reprezentanții instituțiilor bancare invocă cea mai simplă și eficientă metodă. Datele conturilor și cardurilor bancare nu trebuie oferite nimănui. Atunci când angajații bancari îi apelează, ei au toată informația disponibilă despre acel client. Respectiv, un angajat bancar niciodată nu o să solicite de la client numele, prenumele sau numărul de card sau alte date necesare pentru a efectua operațiunea. Pornind de la această informație, vreau să atenționez că în momentul în care apelează cineva și se prezintă drept lucrător bancar și începe a cere datele de card, acesta, la sigur, cu probabilitate foarte mare, este escroc. Escrocheriile continuă inclusiv pe rețelele sociale, foarte populare printre moldovenii de orice vârstă. Acum este o schemă care ia amploare, se sparg conturile de socializare și din numele clientului, din numele persoanei respective care i s-a spart contul, se scriu mesaje la lista de prieteni sub pretextul că cer o datorie, le se cer datele de card și ulterior se fac operațiuni frauduloase. De aceea, pentru a evita aceste riscuri, oamenii trebuie să-și seteze parole mai securizate, mai complicate, nu de astea uzuale. 1, 2, 3, 4, exact. Un alt buton roșu trebuie să se aprindă și în cazul celor care primesc e-mail-uri de la diferiți prinți sau împărați sau din partea unor pretinse rude bogate prin care sunt informați că au moștenit sume colosale. Mai există frauda prin... ele se numesc fraudă prin plată anticipată sau așa zisele scrisori nigeriene. Da? Vă vine un mesaj și vi se spune că uite, ați câștigat într-o tombolă sau într-un concurs și aveți ridicat un premiu sau că sunteți moștenitorul unui milionar de peste hotare, dar ca să intrați în posesia premiului sau moștenirii, trebuie să plătiți în avans o sumă, ca, de exemplu, în calitate de impozit sau taxă de livrare sau de taxe notariale sau bilete de avion, cumva așa. Și în acest caz ar trebui pur și simplu să vă gândiți cât de probabil este că ați câștigat într-un concurs la care nici nu ați participat. Sau dacă trăiți aici în Moldova, cât de probabil este că sunteți ruda unui miliardar din Statele Unite. Din Arabia Saudită. Deci bunul simț, pur și simplu.